Salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la primul meu episod de Minecraft Pocket Edition Survival. Și după cum știți, filmăm cu merge pe masterul ăsta de turnăcopul de aici, care mai băg... Ce? Ce? În fine, iar mi-a dat crash Minecraft. Lasă-l. Vom face o lume. Serios? Nu, mi-a venit o idee. Cum face pe Flirt, un oraș, da? Da. N-ar fi bine așa? Sper că da, da. Un oraș, că niște case, niște... O să bag și pe Gabi. Lumea de creativ. Da, cred că din World. Și spuneți în comentarii dacă vreți să facă Minecraft modat. Dacă nu vreți... Păi, nu vreți. Nu știu ce apare iarba așa. Cum ciudat. Parcă nu apare așa. Păi, dar aici facem o casă, ne alegem materialele. Nu știu din ce să fac. Din ăsta. Nu, vrei culoare. Ăsta, alb. Și ceva să se vadă frumos. What? Păi nu, da. Cam atât. Bine, până acum atât. Și cum mai să facem orașul? Unu, doi, trei, patru, cinci. Așa. 1, 2, 3, 4. Uite așa. Și mai dau încă, cât am lăsat aici? 4, parcă am zis, nu? 1, 2, 3. Dar ca să-mi dau seama. 1, 2, 3. Nu contează cum le pun. 5, 6, așa. Da. Trebuie să fie prima noastră căsuță. Facem ferme. Tot așa lăsăm și aici. 1, 2, 3, 4. Și aici vine, nu? Așa. Tung-tung. Nu. 3, 4. Așa. Nu mi-e frumos așa pe creativ, zic că mi-e frumos pe creativ. Depinde cum. Și o să fac o camera lucruri, adică să nu încem. Aici? Nu. Aici este. Așa, nu? 1, 2, 3, 4. Tăc. Tăc. Și tăc. Că se campanară pentru să facem cu etaj și de aia zic. Noi.
2, 3, 4 și aici va veni. Am o idee pentru podea, dar am puțin lag din cauza că filmez și voi face casa asta și gata. O să le iau și pe prietenul meu Gabi, cred că am zis odată. O să mă ajute și eu să facem casă, o să facem parodii împreună. Ce mă nervează când dau podea. Uite cum o facem așa. Perfect ușa, am făcut-o simetrică. 4, 4. Așa, mă scuzați dacă auziți sunete de pe fundal, dar n-am ce face pentru că îmi lasă să nu mai spun că așa. Și acum trebuie să dau și așa, cam așa ceva de genul. What? Deci n-am pus, cred? Cred că n-am pus. Și aici o să cupe ceva de genul. Băi, în casă. Și acolo așa două o să pun geamul. Eu zic că e superb, se vede extraordinar. N-am ce spun. Două geamuri. Cred că fac și foc. E de putentă de a face geamuri așa. După să vedeți ce frumos o să se vadă. Cu alb și cu negru. Mama, deci am mai făcut o casă și s-a văzut așa de frumos. Dar numai că n-am folosit coarță, am folosit lemn de stejar. Și de aia. Cred că voi face numai parterul și în episodul următor voi face. Da. Seamă, care e ușa? Ce parte vreau să fie? Opa, am văzut ceva ce nu-mi place. Aici e ușa. Nu, dai, am greșit. Unde? Și cum fac eu ușa? Din cauza că e geam. Uite așa. Ceva de gen. Ușa de două aici. Și parchetul. Și fac din oak wood. Bine, din lemn de stejar. Să se leapă de la mine. Știu ce era oak wood. Și s-ar putea, am zis că să încep cu, nu știu dacă mai încep, să de multiplayer cu Gabi, că numai el are Minecraft, că, da. Am lag, scuzați-mă pentru lag. Dar n-am ce face, mereu când filmez să apucă. Și după, deci înainte să filmez joc, să văd cum stă Minecraft, care-i treaba cu el. Da, nu atunci când filmez. Dar acum, deci e exasperant. Ok, și gata, în episodul următor, frate. Următor pachetaj, nu știu că știu cu ce puțin pe Gabi și o să mă ajute și dacă sunteți interesați de canalul Gabi, păi da, nu o să-l pun, deoarece n-are niciun videoclip și nu cred că mamă, ce lag am, deci nu pot să joc. Mă uit eu pe filmare, văd cum se vede, cum cred că se observă ăla.
Și vă mai spun ceva, dacă vreți să vă fac un server de Minecraft, vreți să fac un server de Minecraft Second Edition, dar vă fac timp de zile, că cred că 7 zile aveți face în ele, că vă fac altul, știți? Și să-mi puneți comentarii, dacă vreți. Și ce nume să le pun? Păi știu cum face. Gabi face de Minecraft, dar eu să fim aici de aia. Asta pe mezenă nu zic că nu are așa, dar are calitate. Deci nu-și fac parchetul și gata să termină. Păi da, cu parchetul am terminat. În episodul următor voi face asta. Acum să ieșim. Foarte frumos. Uitați, am lag. O să apăs un buton. Să ies. Mamă, ce lag! Doamne ferească, n-am văzut așa. Iar mă cheamă Steve! What? De cum? Că mi-am băgat și save. Eu nu cred. Frate, eu nu cred că mi s-a... Și aveam vreo 6 servere, frate. Doamne, frate. Vreau să vi le arăt și vouă serverele. 11 minute, cum am zis, am filmat, am făcut casa aia. Păi da. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe. Eu am fost Andrei, singur de data asta. Și noi ne vedem data viitoare. Da, s-a și închis. Da. Și noi ne vedem data viitoare. O, da, și... am uitat să spun. Da. Păi da. Noi ne vedem data viitoare.